Avem șansa să lucrăm cu 50 de profesori, 50 de administratori, nu mai avem voie să spunem doar profesori, care se specializează în a folosi instrumentele digitale pentru procesul educațional. Am descoperit cum putem să folosim la clasă aceste instrumente într-o primă etapă, după care le-am cerut ajutorul acestor profesioniști să vină să sprijine fiecare județ din România cu informații și cu expertiza lor pentru a putea implementa aceste instrumente. I'm very proud of this project of Ministry of Education, Google, with support of our partner EduApps. By this project, IT administrators would have possibility to get the Google Apps Certified Administrator Certification exams. În această a doua locație, la București, ai mei colegi s-au desfășurat, s-au simțit bine, au asimilat cunoștințele într-un mod interactiv, într-un mod plăcut. Dacă în decembrie mă gândeam ce ar fi dacă am reușit, acum în februarie chiar am pus bazele comunității de Google Apps Administrators. 20% dintre ei deja au obținut certificările din partea Google, ceea ce înseamnă că pot ajuta atât școlile din care vin, cât și alte școli să migreze pe Google Apps. Am reușit să atrag colectivul de profesori din școala pe care o reprezint către aceste tehnologii. Am reușit să-i atrag pentru că am pornit de la premisa că utilizând aceste tehnologii vor avea niște beneficii. De la primul curs până astăzi am reușit să parcurg pregătirea pentru cursul de Administrator Fundamentals și urmează ca în perioada următoare să susțin și examenul. EduApps a oferit accesul la resurse pentru ca fiecare administrator să poată învăța, asistat sau neasistat, cum se face această administrare, care sunt cele mai bune practici, care sunt pașii pe care i-au de îndeplinit, ca toate aceste migrări să se îndeplinească cu succes. Toate materialele care ne-au fost trimise, gen tutoriale și ceea ce am făcut la primul curs, am aprofundat și revin cu ideea că sunt foarte interesante și în cazul în care am întâlnit obstacole, i-am contactat pe cei de la ADMA și au fost foarte comunicativi și mi-au dat răspunsuri imediate la problemele pe care le-am întâmpinat. Zilele astea au constituit un pas înainte, ceea ce înseamnă implementarea Google Apps în România, mai ales în școlile astea pilot. Lucrurile merg către mai bine, reprezentanții județelor încearcă cât de mult să facă progrese pe ceea ce înseamnă Google Apps și să implementeze din ce în ce mai mult tehnologiile Google. Acest al doilea curs a fost extraordinar de interesant, surprinzător pentru mine. Chiar adineauri l-am ascultat pe un coleg, dacă îl putem numi așa, Boris din Rusia, comunitatea profesorilor GAG Russia, care ne-a povestit niște lucruri extraordinar de interesante și ne-a arătat cum anume programul este aplicat în foarte multe școli din Rusia, ceea ce intenționăm și noi aici în România. This is the very interesting educative tool that could be used in any classroom. This is the Carbot Expedition. This helps teachers to bring their students into virtual field trips. Sometimes students will not have possibility to travel somewhere, and this tool, with many apps that already are created, can help students to get into Buckingham Palace, deep dive into the ocean, come into human brains, and do a lot of things in virtual field trips that can help students to broaden their horizons. Mi-a plăcut faptul că a fost interactiv, că a fost plin de informații utile. Informațiile au fost scurte și la obiect. Formatorii au fost foarte bine pregătiți, au răspuns cu promptitudine tuturor nevoilor care s-au iubit pe parcursul formării și cele inițiale și finale. A fost exact ce trebuie. Am avut plăcerea să lucrez cu cei din teritoriul desemnați ca să facă parte din programul Google Apps for Education. Seminarul meu a fost per cel mai interactiv, am discutat despre produsul celor de la Google, Chromebook-uri, și am văzut care sunt avantajele acestor Chromebook-uri pentru o unitate de învățământ. Și am văzut și pentru administratorii din partea IT și am văzut și pentru profesori și elevi. Educația poate fi privită ca o expediție. În autobuzul educației urcăm cu toții, profesori, elevi, părinți, fiecare cu bagajul său de cunoștințe. Mergem cu toții împreună, coborâm poate la stații diferite și este important că atunci când coborâm în bagaj să avem noi experiențe, să învățăm ceva unii de la alții.
Plec cu un bagaj de cunoștințe complex, cu o impresie foarte plăcută. În urma schimbului de experiență avut cu toți colegii din țară. Am intenția să aplic tot ceea ce am învățat în școala, în liceul meu și în același timp să extind toate aceste lucruri în comunitate. Da, poate să constituie o platformă în care resursele educaționale să fie utilizate eficient și la maxim.